Constantin nu a reușit să se obișnuiască cu viața civilă. Cine are dreptate? Cine este vinovat? Cine este de partea locuitorilor? Cine de partea albilor? Cine este rău și cine este bun? Aici, printre cetățenii pașnici, care își desfășurau liniștiți treburile cotidiene, lui era încă neplăcut. Tatăl său l-a angajat la un loc de muncă care s-a dovedit a fi o adevărată provocare. Oare el a crezut că, întorcându-se din focul punctelor fierbinți din Caucaz și apoi din străinătate, va deveni un simplu gardian pentru clienți bogați? Rănile sale de schije i-au dat peste cap toate planurile. Deși părea un ofițer curajos, pe corp avea o cicatrice care semăna cu un boboc de trandafir bordeaux cu vene albastre. Se rușina foarte mult de această marcă. Nu reușea să se decidă să se apropie de vreo femeie. Chiar și cele mai drăguțe domnițe nu îl interesau. El iubea una dintre ele. De mult și fără speranță. Dar ea era căsătorită. Își adora soțul. Cum să se apropie de ea? Constantin a terminat tura, a pus uniforma în dulap și i-a raportat tatălui că a terminat. Mama lui era o femeie naivă. Credea că tovarășul capitan se va întoarce din serviciul militar, iar în țară va avea onoare și respect. Toate cele mai interesante posturi se vor desfășura în fața lui ca un evantai. Vor oferi salarii mari. Amuzant. Nimeni nu l-a jignit, dar nici covoare roșii nu au fost desfășurate la sosirea lui. Ce putea face un militar de carieră atât de special? Nimic. 3 ani a călătorit în locuri unde a ars, a fost în flăcări și a fost pe cale să explodeze. Cum au spus ofițerii în film, există o astfel de profesie, a apăra patria. Asta a făcut el. Tatăl său a intervenit, conducând serviciul de securitate al unui prieten din copilărie. Acesta acum zbura sus, inaccesibil. Un colonel în rezervă din organele de poliție în rolul de comandant al unei firme de securitate, îi se părea că era exact ceea ce îi trebuia. Așa că Vladimir Semenovici Orehov a condus această gardă de apărători ai tatălui hrănitor. Când juniorul Orehov a ieșit la pensie din cauza unei răni grave, pentru serviciul de securitate era perfect. Au început să lucreze cot la cot cu tatăl său. Ce să spun în învățătură? Nu este potrivit pentru tineri să se comporte ca niște domni. Nu este o ocupație de ofițer. Dar aici totul era diferit. Astăzi, Constantin o însoțea pe fiica șefului holdingului. Nu erau multe ieșiri. Când trebuia să meargă la compania tatălui, la rețeaua sa de saloane de frumusețe, la o petrecere cu prietena, la o expoziție de modă, la vizita tatălui. Erau 2, bodyguards ai doamnei Crotova. Marta, neastâmpărată, nu a vrut să-și ia numele soțului, să devină Curnosova. Așa că, această Marta petrecea tot mai mult timp singură în imensa casă. Îi plăcea să se ocupe de grădină, petrecea mult timp la piscină, stătea ore întregi cu cărți în foișor sau iarna lângă șemineu. Constantin nu înțelegea aceste plăceri ale vieții de familie. Ce fel de cuplu este acesta, dacă ea trăiește tot timpul separată? Dar nimeni nu îi cerea părerea, așa că el își îndeplinea datoria și era devotat stăpânei sale. Platon Georgievici Crotov, tatăl Martei, era o personalitate legendară în oraș. Era inclus în diverse liste Forbes, în cele rusești, desigur, nu în cele americane, dar totuși. A fi o celebritate în domeniul financiar-economic la un astfel de nivel costa mult. Era o persoană foarte inteligentă, dar și extrem de severă. Singura lui rază de lumină era fereastra, iubita lui Marta, o copie a femeii care a murit la naștere și care a fost totul pentru Platon Georgievici. De câte ori s-a plâns că, cunoscând un astfel de sfârșit tragic, nu i-ar fi permis soției să nască. Dar iubita lui dorea foarte mult acel copil, iar nimic nu îi prezicea nenorocirea. Uneori, Platon se uita la Marta și gândea, nu sunt de acord să nu existe. Chiar dacă am plătit un preț prea mare pentru nașterea ei. Acum este totul pentru mine. Nu-i plăcea să-și amintească că Marta are un frate mai mare. Un copil dintr-o relație extraconjugală, să spunem, al tatălui unei studente, prima lui femeie. Mama băiatului s-a dovedit a fi o fată destul de promiscuă. După o poveste de dragoste amețitoare cu Platon, a schimbat mai mulți parteneri, ca mănușile la o altă culoare de jachetă. De aceea, nu era foarte sigur de paternitatea sa. S-au despărțit de domniță. A aflat că a născut un băiat abia mai târziu. Ea nu a venit la el cu sugestii că este însărcinată și că ar trebui să oficializeze relația,
nu a cerut bani pentru întrerupere, nu l-a implicat în niciun fel în nașterea moștenitorului. 2 luni de neuitat au fost tot ce i-a legat vreodată. Cu mama Martei, totul era diferit. Romantism, sentimente, luna pe cerul întunecat, stele căzătoare care te îndeamnă să-ți pui dorințele. S-au cunoscut la mare, unde Platon venise să se relaxeze puțin după apărarea tezei. O privire aruncată unul la altul, și totul. Au plecat de la discotecă în noaptea sudică fără să-și desfacă mâinile. S-au sărutat până dimineața pe mal, înfășurându-se în jacheta lui ușoară. A înțeles imediat. Aceasta este ea. Singura lui femeie, delicată, bâlândă, incredibil de frumoasă. Totuși, nu-i păsa de aspectul ei. Să fie o zeiță doar pentru el. După acea primă noapte delicată la mare, nu ar fi putut răspunde de culoarea ochilor și părului ei. La 2 luni după întâlnirile de vacanță, s-a mutat definitiv în orașul lui. Au închiriat un apartament, au depus o cerere la oficiul de stare civilă, așteptându-și primul copil, conceput încă la mare. Totul era atât de bine, sufletesc, promițător, încât nu se putea întâmpla nicio nenorocire, nici cu ei, nici atât de repede, nici meritat. Oare cineva a invidiat fericirea lor modestă? Soția lui Platon a purtat ușor copilul. Au decis de comun acord că sexul copilului nu va fi cunoscut dinainte, va fi o surpriză. Au mers împreună la maternitate. Acolo, el a predat viitoarea mamă de la o mână la alta medicilor. Nimeni nu a putut explica de ce, eliberând fiica, tânăra femeie a suspinat profund, inima ei a încetat să mai bată. Nici o măsură de resuscitare nu a salvat situația. Cel mai important organ, care furnizează sânge întregului corp, nu a dorit să pornească din nou. A epuizat toate rezervele pentru Marta. Platon a fost devastat. Dar după o săptămână, i-au pus în brațe un mic ghemotoc care a început să respire și să-l privească atent. Inima lui Platon a sărit în piept. A ridicat ochii spre cer și a spus: "Iubirea mea, voi face totul pentru ca fiica noastră să crească sănătoasă și fericită. Îmi voi dedica viața acestei fetițe care a rămas orfană atât de devreme. Voi fi pentru ea și tată și mamă." Și-a respectat cuvântul. Tatăl și fiica erau extrem de apropiați. Doar în compania ei inima lui se dezgheța. Nu s-a mai căsătorit. Cât de brutal ar suna, alegea femeile doar pentru o vreme. După plecarea soției, s-a înfipt cu toate puterile în afacerea de minerit. Chimic de profesie, Platon Georgievici se pricepea destul de bine la ceea ce făcea. La început, dispărea pe mine de dimineața până seara, apoi a început să conducă oamenii. De data aceasta, Platon, ca de obicei, a intrat împreună cu muncitorii în mină și a găsit acolo un mineral cu aspect de ac, de culoare portocalie strălucitoare, așa numitul crocaid, una dintre rarele combinații de plumb. Ceea ce era cel mai fantastic era că, ca formă, acest cromat de plumb semăna cu o inimă mare și colorată. Platon mergea prin mină, ținându-le deasupra capului și știa dintr-o dată că acum totul va merge bine cu afacerea lui preferată. Iar în spatele lui mergeau băieții săi, glumind: "Șefule, ne conduci ca pe inima fierbinte a lui Danco, promițând perspective strălucitoare tuturor celor care vor fi alături de tine." Nu i-a dezamăgit niciodată pe cei care au început cu el, pe cei care au crezut în el. Uneori se gândea că creșterea rapidă a veniturilor, zâmbetele, norocul, toate acestea erau date de sus pentru că a suportat stoic cea mai mare pierdere din viața lui. Cerul acum îi plătea ceva ca o compensație pentru daunele morale. Afacerile mergeau bine. În câteva decenii, o mică firmă s-a transformat într-un holding solid. Iar el s-a întărit. A devenit puțin arogant, nu lăsa pe nimeni aproape de el, a încetat să mai aibă încredere în toată lumea, poziția impunea. De aceea, s-a acoperit cu această armură de beton, s-a înconjurat de ea de lume. A trăit doar cu Marta, cu minele sale și cu câinele său, nici șpor. Un nobil cu rădăcini necunoscute era animalul de companie preferat al lui Crotov. L-a găsit lângă gardul său, jalnic, slab, ca o bicicletă, murdar. Nu s-a sfiit să meargă într-o zi de weekend la veterinar în oraș, după care a obținut o minune pufoasă de culoare portocalie cu suflet de romantic. De îndată ce Nici Șpor a împlinit 3 luni, a început să se ridice pe labele din spate și să miroasă florile din grădină. Platon Georgievici i-a dat câinelui său numele Nici Șpor în onoarea unuia dintre brigadierii de la mină. Acesta era un om de veche școală, avea un simț magic pentru venele aurifere și metalele rare.
Se certa cu conducerea, apăra punctul său de vedere până se făcea albastru. Și întotdeauna avea dreptate. Parcă avea un al treilea ochi invizibil pe frunte, cu care ștergea toate eforturile geologilor și minierilor. Dacă spunea că săpăturile nu sunt acolo, cum să le strice? Mina se dovedea a fi aproape goală, deși cercetările preliminare arătau că era bogată. Nici Șpor a început împreună cu Platon. Apoi a fost oacolul său de minerit timp de încă 20 de ani. Așa a murit la muncă. S-a așezat să se odihnească și a încetat să mai respire pe loc. Pentru Platon Georgievici, aceasta a fost o adevărată durere personală. După mama Martei, poate cea mai mare pierdere sufletească. Acum, lângă blănosul Nici Șpor, care a crescut într-un câine mare și jucăuș, îi părea din nou că învățătorul său este din nou aici, ca și cum sufletul său s-ar fi reîncarnat în câinele său preferat. Așa că totul la Crotov părea să fie dulce și lin, până când în casa lui a bătut din nou nenorocirea, neagră și inevitabilă. Marta s-a îmbolnăvit grav. La acel moment, era deja căsătorită de 8 ani. Fericită cu Maxim, de care s-a îndrăgostit din prima clipă, imediat ce paznicii s-au întors puțin de la ea. De ce nu era niciodată fără bodyguards? Totul era banal simplu. În acei ani 90, pe care toată lumea îi numea ani dificili, domnul Crotov nu voia să facă concesii uneia dintre grupările criminale. Era ferm convins că nu trebuie să împartă profitul cu nimeni. Plătea toate impozitele la timp. O astfel de îndrăzneală nu le-a plăcut gangsterilor și-au atacat brutal mașina în care Platon Georgievici călătorea cu fiica sa spre un centru de distracție. La acea vreme, nu avea un serviciu de securitate competent, îi însoțea doar un singur paznic. La ieșire, a fost o panică pentru fetiță, câteva guri rotunde în caroserie, o stare proastă. Platon Georgievici nu era un om sperios. A stabilit o întâlnire cu oamenii potriviți, cumva a negociat. De atunci, Marta a început să iasă din casă doar însoțită de 2 persoane. Așa a trecut copilăria și adolescența ei. Așa au evitat toți la universitate, cu excepția lui Maxim. El s-a așezat curajos lângă ea la seminar. Apoi, a propus o faptă nemai văzută, să fugă de la cursuri pe scările din spate. Ce aventură captivantă a fost! Au reușit să mănânce înghețată, să meargă la cinema și să se întoarcă la ultima oră. În viața Martei nu a fost o zi atât de strălucitoare. S-a atașat de Maxim imediat, complet și irevocabil. Ceva nu era în regulă cu fiica lui. Platon Georgievici nu a înțeles imediat. Au fost foarte pricepuți să se ascundă de paznici. Au reușit chiar să-i păcălească. Au vizionat toate filmele din cinematograful din apropiere. De 2 ori, în timpul sesiunii, au fugit la plaja orașului. Marta a reușit chiar să se bronzeze. Au explorat toate cafenelele și cofetăriile din zonă. Maxim nu avea bani pentru mai mult, iar să ceară sume din economiile sale pentru prietena lui a refuzat categoric. Singurul lucru era rău. Erau tineri. Îndrăgostiților le plăcea enorm să fie singuri, fără priviri curioase, dar asta era complet imposibil. Amândoi au avut note mult mai mici decât de obicei. Au reușit să treacă doar pentru că au învățat bine înainte. Fără îndoială, Platon Georgievici a așezat fiica sa, care părea nouă și neînțeleasă pentru el, în fotoliu, întrebând: "Nu știu ceva, Marta? Te-ai schimbat foarte mult. Oți strălucitori. Zâmbet. Am impresia că nici măcar nu mă asculți. Plutești undeva în nori." Marta a sărit din fotoliu, l-a îmbrățișat pe tatăl ei și a recitat: "Știi, sunt îndrăgostită. Îți amintești de Eugenia Onegin a lui Pușkin și de Tatiana îndrăgostită fără speranță? Eu sunt acum Marta, îndrăgostită fără speranță. Știu cu siguranță că el este singurul meu, că este predestinat mie." Platon Georgievici a încercat să-i răcească puțin entuziasmul. "Te pregătești să ne prezinți? Și când ai reușit să întâlnești bărbatul din viața ta? Ești mereu la cursuri. Sau mă înșel?" Marta s-a învârtit fericit prin cameră. "Eu și Maxim suntem împreună la toate lecțiile și seminariile. Mergem în pauze la cantină să mâncăm. De câteva luni suntem nedespărțiți la cursuri. Noroc că studiem în aceeași grupă. Doar că la limbi străine suntem diferiți. Tăticule, când pot să-l invit pe Maxim la noi la cină? Sau poate, în weekend, chiar la prânz? Îi vei spune bucătarilor să se străduiască?"
Vocea Martei suna ca un clopoțel fericit, iar Platon Georgievici a înțeles imediat. Fetița lui s-a îndrăgostit, iubește din toată inima. Rămâne doar să se uite la obiectul interesului ei sentimental, să încredințeze serviciului de securitate să verifice băiatul din toate ungurile. Ce vrea de la fiica lui? Ce respiră? Oamenii lui știau să treacă orice subiect printr-un control riguros și cuprinzător. În biografia lui Maxim nu au fost găsite pete întunecate. O familie simplă de clasă medie. Unicul fiu, care a primit toată dragostea părinților. În formular erau doar 3 rubrici. Grădiniță, școală, universitate. Niciun defect. Platon Georgievici a calculat în toate modurile. Băiatul părea în regulă, Marta era nebună după el. Să depună cererea la oficiul de stare civilă, dacă Maxim îi sugerează mereu iubitei despre nuntă. Vizita lui Maxim în casa lor nu i-a schimbat atitudinea față de această problemă. Era un tânăr cult, politicos, atent cu iubita sa și cu generația mai în vârstă. Căsătoria a fost programată pentru vara care se apropia. Ca dar de nuntă, Platon Georgievici le-a dăruit tinerilor o casă minunată cu teren. Marta a iubit întotdeauna să se ocupe de grădină. Nu și-a schimbat părerea nici în privința securității. Maxim a fost însoțit de un bodyguard potrivit, care să-l supravegheze cu strictețe. Marta nu ieșea în continuare fără însoțitori curajoși. Viața de familie a cuplului îndrăgostit a decurs în ritmul său. Au trecut câțiva ani fără griji și cu veselie. Acum, Maxim nu se mai ferea să cheltuie banii soției. A început să se obișnuiască cu hainele scumpe și stațiunile exotice, cu servitorii din casă, cu mașina de lux pe care soția i-a dăruit-o de ziua lui. Platon Georgievici a privit cu bunăvoință la bucuriile inocente ale ginerele. După apărarea diplomelor, Maxim și Marta au început să lucreze în departamentul juridic al holdingului. Nu s-au gândit încă la copii, de comun acord. În planurile lor pentru perioada următoare era să vadă mai mult lumea și să reușească în carieră. Ultima dorință a început să devină din ce în ce mai importantă pentru Maxim. A ajuns la prima promovare. A început să călătorească mult în misiuni interesante la mine. A învățat să evite supravegherea, așa cum numea el mersul prin diferite locuri însoțit de un paznic. Marta a început să-și piardă rapid pozițiile ca avocat. I-a spus sincer tatălui ei: "Tăticule, am obținut această diplomă în mare parte pentru că ai vrut să am o educație solidă. Te rog să mă ierți, dar totul acesta nu este deloc domeniul meu. Sunt o persoană creativă, mă atrage literatura, dacă vreau să fiu foarte precis, atunci jurnalismul." Platon Georgievici s-a entuziasmat. "Vrei să obții o altă diplomă, Marta? Nu văd obstacole. Hai să aflăm mâine ce documente sunt necesare pentru asta." Dar ea a dat din cap negativ. "Vreau să-i nasc lui Maxim un copil, ca să am mereu o parte din el lângă mine, cât timp el călătorește în aceste misiuni. Te îngrijorează programul lui de lucru?" A întrebat-o imediat Crotov. "Asta se poate corecta ușor. Voi da imediat o dispoziție corespunzătoare." "Nu, tăticule, nu trebuie. Nu trebuie să-i tai aripile. Maxim îi place să fie mereu în centrul evenimentelor, să rezolve tot felul de enigme juridice. Am găsit deja o soluție pentru planurile mele. Cu permisiunea ta, aș dori să plec din departamentul juridic și să încep să scriu. A lucra de acasă la distanță. Este posibil? Pentru fiica mea în companie, totul este posibil, chiar și cu toată severitatea mea față de angajați. Pleacă în libertate." După această discuție, Marta s-a așezat cu o inimă ușoară acasă, împărțind timpul între florile luxoase din grădină și scrierea articolelor. Maxim, acum nu mai apărea atât de des în aceste ziduri, de obicei o găsea pe soția sa în euforie, ea știa să se bucure de micile victorii, chiar dacă era vorba doar de un tufiș fermecător cu mici trandafiri albaștri. Au început să se îndepărteze unul de celălalt fără să-și dea seama. Cazul acela, când la cină nu aveau despre ce să vorbească, au încetat să se grăbească în pat și, ceea ce este caracteristic, chiar și pe Marta, care fusese îndrăgostită fără încetare, acest fapt nu o deranja deloc. După o cină rapidă, ea fugea din nou la computerul ei, iar Maxim se uita la telefon sau se uita la fotbal la televizor. Rarile încercări de a avea un copil au eșuat. A trecut un an, apoi altul. Marta s-a gândit chiar la asta. Erau deja 6 ani împreună cu Maxim, dar au început să semene mai mult cu cei mai buni prieteni.
Ca înainte, deveneau nerăbdătorii doar în călătorii. Acolo, pe undeva, pe insulele tropicale, sentimentele lor mai vechi se reaprindeau puțin. Foarte mult contribua la acest lucru atmosfera din jur. După întoarcerea dintr-o astfel de călătorie, Marta a decis să pună problema direct. Dragul meu, nu crezi că ar trebui să ne examinăm? Suntem împreună de atâția ani, dar eu nu am reușit să rămân însărcinată. Te vei duce din nou în misiune după întoarcerea noastră sau vei putea să mă însoțești la centrul medical? Maxim s-a oprit. Știa cu siguranță că totul era în regulă cu el. Departe, în Ural, avea de ceva vreme o a doua familie, unde creștea un băiețel cu obraje rumene, fiul său. Nu degeaba a învățat să scape de pază. Într-una dintre misiuni, cu câțiva ani în urmă, a întâlnit o altă femeie, care nu semăna cu Marta, mai cu picioarele pe pământ. Maxim nu era pregătit să piardă oportunitățile de a fi ginerele unui om foarte bogat. Bine că socrul și soția nu i-au controlat niciodată cheltuielile. Venitul unui avocat de succes dintr-o companie mare era mai mult decât suficient pentru a întreține acea femeie și copilul lor. Maxim era mulțumit. Nu îl speria viața dublă, nu îl chinuia conștiința. Mulți bărbați se aranjează astfel. De ce ar fi el mai prejos? Desigur, nu a spus nimic despre toate acestea, a asigurat-o pe Marta. Programează-ne la orice oră convenabilă pentru tine. Voi încerca. Dar te rog, ține cont că în următoarea lună am deja 2 misiuni programate pentru câteva zile. Va trebui să verific programările la medici cu programul meu de lucru. Examinarea la clinică a fost o lovitură pentru Marta și Platon Georgievici. Medicii au spus cu o voce că tânăra femeie prezenta toate semnele unei insuficiențe renale în dezvoltare rapidă. Tulburarea electrolitică și azotată progresează. Erau extrem de surprinși că Marta nu simțea niciun simptom. A încercat sincer să-și amintească ceva care să semene cu o boală, dar în minte îi veneau doar cele 3 zile pe insula tropicală, când a avut frisoane în căldură. A avut febră. A fost răcită. În instituția medicală s-a presupus că ar fi putut să aibă o febră hemoragică și nici măcar să nu își dea seama. Virusul deja își făcea de cap în organismul ei, lăsând în urma sa nenorociri. Dar fie avea un sistem imunitar puternic, fie avea unele caracteristici individuale în acest sens. Atunci, în vacanță, a simțit doar o ușoară indispoziție. Infecția a pătruns în interior și s-a ascuns, atacând vasele de sânge, câștigând tot mai multă putere și viteză. Marta a fost internată în clinică, în secția de terapie intensivă. Platon Georgievici a declarat medicilor că este pregătit să suporte orice cheltuieri. Maxim nu a plecat în misiune. Acum în jurul Martei era o agitație constantă, iar cursul tratamentului a avut efect. În spital erau siguri că au reușit să pună un diagnostic obișnuit la timp și, prin urmare, au reușit să suprime complet infecția. Marta a fost externată din clinică aproape sănătoasă, doar că încă foarte slabă. Totul era extrem de ciudat. A venit la examinare, fără să simtă niciun disconfort, fără să bănuiască că infecția virală a început să distrugă hemodinamica riniilor. Iar din spital a ieșit, de parcă era sănătoasă, dar cumva diferită, puțin asemănătoare cu ea însăși. Marta era o mare visătoare, dar nu i-ar fi trecut prin cap că isprăvile infecției pot fi atât de sofisticate. Destinul este necruțător, dar ea nu știa încă despre asta. Constantin Orehov nu știa nimic, nu cunoștea despre toate aceste întâmplări nefericite legate de boala Martei. Când a ieșit la pensie, a avut nevoie de mult timp pentru a-și reveni după rănire, apoi s-a zbătut în căutarea unui loc de muncă, fiind supărat că mama s-a plângea noaptea în tăcere pentru soarta lui. Ajungând să lucreze ca paznic pentru Marta, a găsit în locul acelei femei pe care o iubea din copilărie, o ființă bolnavă și retrasă. Soțul victimei nefericite era mereu plecat în călătorii de serviciu. Tatăl venea adesea, dar nu rămânea peste noapte. Marta rămânea singură în imensa casă, înconjurată de servitori. Constantin suferea. Nu putea să o privească pe Marta, care slăbea pe zi ce trece. Se lupta cu grețurile constante și durerile. Nu-și amintea deloc de copilăria lor scurtă, când Crotov nu era atât de bogat, iar Orov abia termina școala militară, venind la soție și fiu în permisiune. Micuțul Constantin, în acele vremuri, o privea pe fetița cu ochi uriași și albaștri, pe care tatăl ei uneori o lăsa în grija mamei lui, și se îndrăgostea de ea. Nu se știe ce se petrecea în mintea lui, dar știa deja că trebuie să o protejeze de orice rău din viață, să fie cavalerul ei.
Orov a avut noroc după terminarea școlii militare, fiind numit șeful familiei. Prima sa numire a fost la un garnizon în apropierea orașului lor, astfel că legătura dintre cei doi prieteni, Orov și Crotov, a continuat, iar pentru Constantin nu exista o bucurie mai mare decât să aștepte venirea Martei în vizită. După ce mâncau plăcintele mamei și luau cu ei o farfurie cu o nouă porție de bomboane și mere, cei doi prieteni se îndreptau spre camera lui Constantin pentru a se juca. Și acestea erau cele mai magice momente. Marta, care deja citea excelent, răsfoia cărțile cu povești, ei ronțăiau mere și le combinau cu dulciuri de ciocolată. Crotov deja câștiga bine. În vizitele la Orov pentru plăcinte, aducea saci plini cu delicatese rare. Probabil, nicio perioadă de basm nu poate dura la nesfârșit. Vladimir Semionovici Orov, împreună cu gradul de locotenent, a primit o nouă numire pe o poziție promițătoare în colțuri îndepărtate. Cele două familii prietene au fost nevoite să se despartă pentru mulți ani. Constantin a fost șocat de o astfel de nedreptate. Prima lui dragoste rămânea în patria lor mică, iar el pleca în necunoscut. Adevărat, apoi, în diferite ani, au fost vacanțe de iarnă sau de vară, vizite scurte la casa Crotov, când stăpânul îi încredința paznicilor să însoțească cei doi adolescenți la circ, la cinematograf sau în parc. Marta, în acele vremuri, era din nou învăluită în cărți. Îl apuca pe Constantin de mână, îl zguduia, se grăbea undeva sau se oprea lângă o nouă publicație în tăcere. Tot timpul îl punea pe Constantin în dificultate cu comportamentul ei imprevizibil. Era o visătoare disperată. Uneori uita complet că acum nu se plimbă în parc singură. Iar Constantin iubea această fată neîndemânatică cu umeri subțiri și cu aceiași ochi albaștri imposibili ca în copilărie. Ea nu bănuia sentimentele lui atunci, nu știa despre ele nici acum. De ce să-i tulbure sufletul, dacă ea era deja căsătorită și, în plus, atât de grav bolnavă? Constantin niciodată nu a sperat că soarta îi va aduce din nou împreună. I-a slujit cu devotament și în tăcere, considerând că aceasta este soarta lui. În acea zi s-a întâmplat că aproape toți servitorii din casă aveau treabă în afara ei. Numai undeva în bucătărie se ocupa bucătarul, iar o cameristă aspira într-una din camerele de la etajul 2. Marta încerca să scrie ceva în foișor la computer, dar iarăși o apuca greața, iar durerea era aproape insuportabilă chiar și după medicamentele speciale. Ea știa deja, infecția nu s-a lăsat distrusă, doar a încetinit ritmul, s-a prins de ea cu o strângere moartă, neclintit o conduce spre insuficiența renală, fără să atingă celelalte organe. Parcă și-a ales un singur scop, o doboară pe Marta din umbră cu atacuri lente, dar filigranate. Platon Georgievici a mobilizat toate legăturile sale, promițând orice recompensă celui care îi va sugera cum să scape de această nenorocire. Și o soluție promițătoare a fost găsită, să găsească un donator care să împărtășească cu Marta un rinichi al său. Dar și aici a fost o neșansă. Crotov a dat imediat toate analizele și s-a dovedit a fi o variantă nepotrivită pentru fiica sa în această calitate. Fiziologic, erau incompatibili în parametri pentru o astfel de operație. Platon Georgievici a triplat suma recompensei până la înălțimea amețitoare. Analizele au fost făcute de colegii patronului, oameni necunoscuți din arhiva medicală, toți paznicii lui, chiar și un partener de afaceri, care și-a pierdut fiul și dorea să ajute. Totul a fost în zadar. Nevrând, Maxim a trecut și el prin examinare. Acum, tot mai dezgăsea orice motiv pentru a pleca la a doua sa familie, unde creștea un băiețel. Spre ușurarea lui, nu se potrivea deloc pentru rolul de donator. Dar a reușit să-și arate devotamentul și dragostea. Crotov a fost mulțumit de zelul său. Iar Marta era atât de obosită de toate aceste experimente din jur, încât aproape că se predase evidenței. Știa că zilele ei erau numărate. I-a spus lui Maxim, care era profund îndurerat, că după această veste nu a mai plecat timp de o lună în călătorii. A stat acasă cu ea, fără a-i aduce niciun fel de ușurare. Când, totuși, a reușit să plece și a zburat, Marta s-a însemnat. Își amintea foarte bine de poezia pe care o citise odată într-o revistă pentru femei. Pe bucătărie să te aiți și să cânți vesel, să iubești, să zâmbești, să fii o soție credincioasă. Fii mereu sănătoasă, frumoasă, slabă. O soție bolnavă nu este dorită de nimeni. S-a agățat atât de strâns de ultimele cuvinte din această melodie ușoară, încât în prezența lui Maxim se transforma într-un soldat de tinichea. Lua pastile cu pumnii, încet, când el nu vedea,
desfășura o activitate tumultoasă în casă. Constantin observa toate aceste eforturi ale ei în timpul schimbului său și suferea teribil, gândindu-se: nu am putut să o uit în toți acești ani. Am fost cu femei, dar după aceea nu mă amintesc nimic. O pură tributare a capriciilor fiziologiei, și totul în zadar. Ea îl iubește atât de mult pe soțul ei, încât niciodată nu se va uita în direcția mea. Ei bine, nu am nevoie de altă femeie. Voi fi cu ea, chiar și simbolic, în rolul ei de paznic. Iată că acum, după ce a ocolit casa pe perimetru, a decis să se uite la Marta în foișor. Era palidă, își ținea mâna aproape de gură. Și el a înțeles imediat că avea grețuri. Cu un gest i-a arătat să plece, se rușina, nu voia să o vadă în această stare deplorabilă. Dar el nu a plecat. Chiar și mai târziu nu a putut explica ce l-a apucat. Deodată, a ridicat marginile jachetei sale de serviciu de culoare de protecție. Pe partea dreaptă înflorea o cicatrice urâtă de dimensiuni considerabile. Marta, nimeni nu a văzut acest defect al meu, în afară de părinți și medici. Privește cât de urât este. Provocă repulsie prin aspectul său. Ne cunoaștem din copilărie. Chiar dacă tu nu-ți amintești deloc de asta. Acum ți-am arătat ceea ce mă deranjează cel mai mult în viață. M-am încrezut în tine, pentru că consider că prietenia nu are termen de valabilitate. Permite-mi să fiu aproape, așa cum eram atunci când furam bomboane și mere din bol. Tu mi-ai citit povești. Oamenii trebuie să aibă un prieten căruia să-i poată încredința totul. Vreau să devin pentru tine un astfel de prieten. Constantin a vrut să adauge ceva. În acel moment, Martei s-a făcut foarte rău. A alergat spre toaletă, dar era prea târziu. A trebuit să se salveze chiar acolo, în spatele arbuștilor. A înclinat capul spre Constantin, să plece, dar nu s-a gândit să facă asta. După câteva minute, el stătea deja calm lângă ea, cu un prosop curat și un ulcior cu apă în mâini. Martei era foarte rău. Dar deodată și-a amintit de Maxim, care, în timpul atacului ei, intra și închidea demonstrativ ușa la baie, pentru ca niciun sunet să nu ajungă la el. Între timp, Constantin a turnat apă din ulcior pe prosop, i-a șters fața Martei, i-a întins mâna pentru a o conduce în foișor. Așezând-o pe canapea, a privit-o în ochi. Nu am terminat. Marta, gândește-te la propunerea mea. Voi deveni pentru tine oricine, ajutor, persoană de încredere, tovarăș, umbra ta. Nu este bine să petreci atât de mult timp singură. Marta nu avea puterea nici să-i răspundă, nici să se gândească la ceva. Atacul îi lua toate forțele. Când seara tatăl a venit să o viziteze, Marta a acceptat o nouă ospitalizare. Constantin s-a oferit insistent să stea la post lângă camera ei. A argumentat șefului că astfel Marta va fi sub supravegherea lui constantă. Nu se știe ce s-ar putea întâmpla. Nu ar trebui să fie deranjată de oameni străini. Platon Georgievici a fost de acord fără intare. Și acum Constantin putea fi lângă iubita sa toată ziua. S-a opus când altcineva din paznici l-a înlocuit seara târziu. Treptat, Constantin a început să îndrăznească puțin, a început să meargă la Marta în cameră și au vorbit mult. I-a părut chiar că ei era puțin mai bine, că o distrage de durerea constantă. Platon Georgievici apărea de obicei mai aproape de seară. Stătea mult lângă fiica sa, neștiind ce să mai facă. Lucrurile cu donatorul nu se mișcau de la punctul mort. Toți cei care încercau să câștige pe seama suferinței altora sau să ajute oameni buni, din nou și din nou nu se potriveau în parametri. Maxim nu avea sfârșit în călătorii. De ceva, prezența lui o irita pe Marta. Era ceva ostentativ în grija lui. De parcă el ar fi fost cu toată inima pentru ea, dar ea simțea. Își punea o mască și suporta soția bolnavă, de care nu mai era niciun folos în familie. Crotov a organizat pentru Marta o cameră, care de data aceasta nu semăna deloc cu un spital. Atmosfera era luxoasă. Mobilierul funcțional era ales pentru confort. Pe lângă un pat dublu, erau câteva canapele moi și fotolii. O baie vastă cu duș tropical, jacuzzi, rânduri de cosmetice de elită. Un televizor care ocupa practic toată peretele. Un spațiu de lucru, dacă Marta dorea să scrie ceva. Un frigider cu cele mai proaspete produse. Vaze cu flori vii, care erau schimbate cu buchete noi zilnic. Platon Georgievici îi mângâia mâna Martei, în care era înfipt un ac de perfuzie, și se gândea chinuit.
Această senzație teribilă de neputință, când poți oferi unei persoane dragi aproape totul, dar asta nu o va salva. El era deja prins în ghearele sale crude ale disperării. Și ce poți face tu însuți? Să privești cum cea mai scumpă ființă de pe acest pământ se îndepărtează, te părăsește, ca odată iubita ta. Gândește-te, Crotov, gândește-te ce ai mai pierdut, ce ai mai putea face pentru ea. Era epuizat de durerea sufletească, dar era gata să o suporte cât timp va fi nevoie. Nimeni pe lume nu știa că el fugea de fiica sa în acele momente când se apropia limita. Încă o secundă și va plânge, va striga în gura mare. Nu trebuie ca Marta să-l vadă așa. El tot timpul îi spune că se va ridica, că în curând se va găsi cineva care îi va oferi viață pentru mulți ani. După vizita la bolnav, Platon se simțea ca un bătrân profund. O persoană căreia îi pasă de absolut nimic. Iar Marta cu Constantin, conducându-le până la ușă, vorbeau din nou. Ea se deschidea cu încredere față de noul său vechi tovarăș. Tatăl s-a lăsat complet. Nu pot pri asta. Nu poate accepta ceea ce se întâmplă. Se teme pentru mine. Nu vrea să accepte realitatea. Curățând un portocal pentru Marta lângă masă, Constantin s-a întors. Nu-mi place să mă prefac și să mint. Marta, situația ta este într-adevăr disperată. Acum îți voi spune un lucru. Promite-mi că nu mă vei omori pentru îndrăzneală. Am avut un vis. Tu, eu și o fetiță mică. Pentru tine nu este un secret că te iubesc din toată inima. Te iubesc mai mult decât viața mea. Așa că, visul a fost fantastic de colorat. Ne-am jucat toți trei pe un carusel într-un centru de distracții. Apoi am mâncat dintr-un motiv hot-dog-uri la un cafe. Glumeam și râdeam. Acea fetiță era exact copia ta. Și deodată am înțeles. Aceasta este fetița. Ea este minunea. Fetele apar în vise atunci când oamenii, mai târziu, fetiță, trebuie să se confrunte cu o minune. Nu sunt clar văzător, nu sunt ghicitor, nu sunt profet, dar tocmai după acest vis am înțeles. Va fi o minune. A noastră. Te vei face bine. Vom fi împreună. Vom avea o fiică. La fel de frumoasă ca tine. Marta a zâmbit slab pentru prima dată după multe zile. Și ce să facem cu micuțul detaliu numit Maxim? Îl vom da la gunoi? Constantin nu și-a putut crede urechilor. Marta glumea atât de ușor despre soțul ei. Este imposibil. Un bărbat iubitor poate fi slab și necontrolat. Constantin a perceput cuvintele Martei ca pe o încurajare. În două salturi a ajuns la canapeaua pe care stătea tânăra femeie și s-a lipit de buzele ei. Marta nu l-a alungat, doar a observat. Buzele tale miros a portocale. Ai curățat fructul tropical sau l-ai mâncat? Constantin a suspinat, temându-se că Marta va fi furioasă din cauza gestului său, și a explicat. Am încercat o felie, ca să nu ți se pară portocala acră. Trebuie să te protejezi de tot. Afară se întuneca. Marta s-a întristat deodată. Îți va veni rândul să pleci. Eu voi rămâne din nou singură. Mâine vine Maxim. A promis că mă va vizita. E atât de ciudat. Nu vreau deloc să-l văd. A rămas în acea viața mea fericită, iar tu ești cu mine în aceasta, monstruoasă și acum reală. Lumea se schimbă, uneori neașteptat pentru noi. Constantin s-a uitat la Marta cu speranță. Ești de acord, când boala va ceda, să fii cu mine, iubita mea? Dacă da, vrei să sun acum la partenerul meu, să găsim ceva și să nu plec nicăieri. Voi rămâne paznicul ușilor tale. Marta a zâmbit din nou slab. Bine, dar cu o singură condiție. Nu mai am nimic de pierdut. Vei veni la mine noaptea aceasta și mă vei încălzi. Ești de acord? Nu te vei teme de furia lui Crotov, dacă ne prind? Constantin a crezut că a auzit greșit. Să fiu lângă ea, lângă Marta, nu se poate. A spus cu voce tare altceva. Voi veni după tine chiar și în foc, chiar și în apă, Marta. Acum doar mă voi înțelege cu schimbătorul. Nu am visat vreodată la o astfel de fericire, să te încălzesc măcar puțin. Constantin era îngrijorat de motivul unei astfel de propuneri din partea Martei. Era ceva foarte disperat în ea. O mișcă o dorință nenaturală, ceva complet diferit, și el dorea foarte mult să afle ce anume. Partenerul a fost de acord să-i cedeze fără intare schimbul, chiar s-a bucurat că nu trebuie să meargă la schimb prin tot orașul.
Se putea deja îndrepta spre Marta în cameră, dar Constantin amâna acest moment în toate felurile. A stat mult sub duș în coridor, cerând asistentei să rămână puțin la postul său de lângă cameră. Apoi, dintr-un motiv oarecare, s-a bărbierit cu grijă, s-a întors la scaunul său de la intrarea în camera Martei, dar nu se îndura să intre la ea. Probabil că ar fi stat așa mult timp, dar atunci Marta a ieșit din ușă, întrebând calm: "Te-ai răzgândit? Voi înțelege dacă este așa. Acum nu arăți prea bine pentru a fi obiectul atenției masculine. Spune-mi direct, nu mă voi supăra." Și Constantin a făcut un pas înainte. A pășit după ea în încăperea caldă, care încă mirosea a portocale. În spatele lui a rămas postul lăsat la ușă și ani de gânduri despre Marta. Niciodată nu i-au venit în minte visele că se va afla atât de aproape de ea. Încă nu credea în realitatea a ceea ce se întâmpla. Apoi a fost noaptea lor, care a rămas în amintirea ambilor cu o bâlâândețe și căldură nesfârșită. Constantin a fost pentru prima dată cu cea care îi era mai dragă decât viața. Marta a cunoscut cum poate iubi un bărbat care este gata să facă orice pentru ea. În capul ei nu intrau comparații stupide între cei doi. Nimeni nu era mai bun sau mai rău. Diferite. I-a venit în minte o frază dintr-o carte despre faptul că se întâmplă ca o persoană să se îndrăgostească de sufletul cuiva și apoi să plece în ceruri, îmbrățișând trupul. I s-a părut că așa arată povestea lor cu Constantin. De dimineață, amândoi au adormit în sfârșit. De zgomotul lor i-a salvat doar auzul incredibil de fin al lui Constantin, abilitatea de a se ridica în câteva secunde în condiții extreme. O piedică a fost bătaia ușoară în ușă, pe care ei o încuiau cu înțelepciune. "Marta, dragă, sunt eu, soțul tău. Ce ai de gând să te închizi?" Constantin a dat imediat cu grijă la o parte iubita, făcându-i semn cu capul spre ușă, unde continua să bată Maxim. Marta i-a arătat calm cu degetul spre imensul dulap, unde Constantin a dispărut fără zgomot în spatele ușii deschise ușor. I-a fost greu să se afle în această situație duală, dar nu avea ce face. Nu putea să o implice pe Marta într-o situație stânjenitoare. Între timp, Marta s-a ridicat încet și s-a furișat pe vârfuri spre ușă, deschizându-i. "Maxim, îmi pare rău. Mă simt atât de rău. Mi se pare că mi-a mai rămas foarte puțin de trăit. Abia m-am ridicat ca să-ți deschid ușa și am închis-o ca să nu mă deranjeze nimeni. De ce să mai trăiesc așa?" S-a transformat într-o continuă suferință. "Nu mă așteptam să vii atât de devreme, nici măcar nu m-am aranjat." Maxim a sărutat-o uscat pe obraz, încruntându-se. "Du-te și culcă-te. Ar trebui să mai dormi puțin. Nu arăți bine. Iar eu voi sta liniștit în fotoliu, voi răsfoi niște hârtii." Marta s-a supus, s-a întins din nou pe pat și a tras plapuma până la bărbie. În cameră s-a așternut liniștea, pe care din când în când o întrerupea doar foșnetul paginilor cu care se ocupa Maxim. Așa au trecut 30 de minute. Constantin în dulap încerca aproape să nu se miște. Numai și-a scos telefonul mobil din buzunarul pantalonilor, pe care reușise să-i tragă repede pe el la apariția lui Max. Apoi, soțul Martei s-a ridicat brusc de la locul său, s-a îndreptat spre patul ei, s-a plecat deasupra femeii adormite. Constantin nu și-ar fi putut explica de ce a apăsat pe butonul înregistrarei de pe ecranul smartphone-ului său. I s-a părut că acum se va întâmpla ceva semnificativ, important pentru iubita lui, așa că a decis să fie atent. Iar Maxim a spus clar și distinct cu un șoaptă foșnitoare: "Încă dormi. Cât de mult m-ai săturat, draga mea. Pot spune chiar că m-ai făcut să mă plictisesc. Am venit mult, ascunzându-mă în spatele tatălui tău pentru bunăstarea mea. Te-am făcut să te încrunți la universitate, aflând că tatăl tău este un bogat burațino. Acum pot scăpa de aceste cătușe Crotov. Mi s-a oferit un loc de muncă în orașul unde locuiește familia mea adevărată, nu artificială. Acolo, în Ural, îmi așteaptă fiul meu iubit și mă așteaptă acea altă femeie iubită. Oricum, nu mai ai de trăit. Și sunt deja obosit să mă prefac, să fac pe plac societății superioare, să mă uit în ochii socrului căutând aprobarea. Inima ta va înceta să mai bată în curând. Cât de mult am așteptat asta, cât de mult am visat să scap de tine." Maxim nu a apucat să mai spună nimic. S-a prăbușit pe podea din cauza unei lovituri puternice. La zgomot, oamenii alergau deja pe coridor. În cameră s-a auzit un zgomot, ceva s-a spart. Iar lângă capul lui Maxim, care își pierduse cunoștința, zăceau două dinți alt ca zăpada,
iar o băltoacă de sânge se întindea. Era fără cunoștință. Numai pe fața lui a rămas o zâmbet sinistru. Marta s-a ridicat din pat, l-a îmbrățișat pe Constantin. Am auzit tot, dragul meu. Se pare că acest nenorocit nu m-a iubit niciodată. Dar acum nu-mi va mai fi atât de greu să plec. Te-am întâlnit. Indiferent câte zile ne vor mai rămâne împreună, ele vor fi fericire pentru mine. Constantin a sunat el însuși la Crotov, raportând sec. La spital a avut loc un incident. Ar fi mai bine să veniți personal. Nu vă faceți gris. Cu Marta este totul bine, dar situația necesită prezența dumneavoastră. Constantin nu-i păsa deloc ce soartă l-așteaptă. Marta îi ținea mâna, mai mult, s-a aplecat și l-a sărutat pe palmă. Era în al 7-lea cer. Să aleagă Platon Georgevici orice pedeapsă pentru el. Totul devenise lipsit de importanță. Marta era cu el. Oare putea dori mai mult? Crotov a apărut la spital după 30 de minute. A evaluat imediat situația, a ascultat înregistrările de pe telefonul lui Constantin, a îmbrățișat-o pe Marta, care se agăța de Constantin. I-a liniștit pe amândoi. Această bătaie în clinică nu va fi făcută publică. Voi rezolva totul. Nu vă faceți griți. Îți mulțumesc, Constantin, că ai fost cu ea în această oră dificilă. Parcă am primit noi puteri pentru luptă. De unde știi că o vom salva pe Marta? Acum sunt sigur de asta. Platon Georgevici mergea pe coridor și plângea. Nu era o isterie. Pur și simplu, lacrimile îi curgeau pe față și nu putea face nimic. El l-a dus pe Constantin din cameră, promițându-i Martei că îl va aduce înapoi la post până seara. Nu i-a întrebat nimic. Cu un fel de intuiție interioară și-a dat seama imediat că acest bărbat, care merge acum în urma lui, își iubește cu adevărat fiica. Cât de mult a pierdut ea timp cu acel altul, cu un nimeni, nedemn de dragostea fetiței lui. Ce dură poate fi soarta! Oamenii își găsesc, în sfârșit, fericirea și trebuie să plece pentru totdeauna. Nu va permite așa ceva. Marta lui va trăi încă. Cu orice preț, prin orice minune. Anton a verificat încă o dată cum și-a legat șireturile la patine, zâmbind. Trebuia să se întâmple așa. Un adult și, deodată, a fost atras pe gheață. Iar toți neastâmpărații lui, Pavel și Alexei, visau să se înscrie în secția de hockey încă din leagăn. Anton și soția sa, Eugenia, își tachinau gemenii, 2 frați acrobați. Aceștia s-au născut deja într-un fel de formă, sportivi. Pe terenul de joacă, toți copiii se jucau liniștiți în nisip, iar duetul inseparabil de la barele de exerciții nu se despărțea. Se învârteau acolo ca maimuțe agile. Trăiau foarte bine, întreaga familie Liadov, tata Anton, mama Eugenia, Pavel și Alexei. Anton a avut o copilărie grea, o tinerețe nu tocmai simplă, și acum dorea foarte mult ca feii săi să nu-i repete soarta. Știau ca un tată, că poartă numele lui, iar patronimul l-au primit ca derivat din numele lui. Mama lui era o femeie frumoasă, care nu cunoștea limite în dragoste și generozitate. Bărbați și din nou bărbați în casa lor. Mama era într-o stare de neliniște, așteptând sosirea unui nou pretendent. I-a dat fiului său un ordin. Tu, Antoha, du-te să te plimbi puțin, am treabă aici. 2-3 ore, să nu fie nici măcar umbrata acasă. Anton se îmbrăcă ascultător, indiferent de vreme, dispărea și mergea unde îl duceau ochii. La început, s-a obișnuit să dispară în sala de lectură a bibliotecii, unde lucra vecina lor de pe scara blocului. Apoi s-a înscris singur la secția de basket. În bibliotecă era întotdeauna atât de confortabil cu mătușa Dasha, încât uita toate neplăcerile sale. O femeie în vârstă, singuratică, împărțea cu el sandvișuri cu cârnați și brânză. Întotdeauna glumea. Dumnezeu i-a trimis o bucată de brânză vrăbiței. S-a urcat pe scaun să mănânce, dar atunci a venit prietenul ei de nădejde și lui a dat jumătate din porție fără intare, căci era mereu convenabil să fie prieteni. Anton avea impresia că ceaiul din bibliotecă, preparat în vechiul ceainic rotund, era cel mai gustos din viața lui. Iar mătușa Dasha, care a murit chiar pe acel scaun din sala de lectură, era cel mai bun prieten al său din copilărie. După plecarea ei, s-a simțit mult timp orfan. Nu se grăbea niciodată să se întoarcă acasă. Mama lui nu era o bețivă, o alcoolică în sensul obișnuit.
Era aproape întotdeauna sub influența alcoolului. Anton a aflat acest termen mult mai târziu, dar când îl auzea, își aducea aminte de mama lui. Ea nu era rea și nemiloasă. Reușea să facă totul. La grădiniță, la școală, mergea întotdeauna curat, îngrijit, nu suferea de foame în sensul propriu al cuvântului. În casă era întotdeauna o farfurie cu terci cu unt. În frigider erau mereu borcane cu murături. Mama lui avea o obsesie în timpul verii cu conservele. Așa că, împreună cu castraveții și roșiile murate, pe rafturile cămării erau rânduri de compoturi. Apoi, pentru Anton, a rămas mult timp în minte imaginea că cina era terci cu ceva sărat și compot. Trăiau sărăcăcios. Mama cheltuia prea mult pe răsfățuri pentru amanții ei, băutură, petreceri constante cu o companie de prietene la fel de ușuratici. Între timp, el era un nefericit. Așa se pare că se numea. Mama lui era într-o căutare veșnică a bărbatului vieții ei, se uita nu la fiu, ci prin el, de parcă în spatele lui deja se contura umbra unui alt potențial mire. Machiată gros, mirosind a parfumuri dulci și alcool, veselă, destrăbălată, cum o numeau pe furși vecinii din bloc, a trecut prin viața lui ca o stea strălucitoare, plecând când el avea doar 19 ani. Nu-i plăcea când el o întreba despre tatăl său. A început să o facă abia când a crescut, învățând în clasele superioare. Spunea că nu-i citim tatălui tău. Nu am luat niciodată un ban de la el. Nu voi face asta nici în viitor. Nici nu te-aș fi născut atunci, dar doctorița de la consultația de femei m-a speriat. A prezis că dacă întrerup sarcina, nu voi mai avea copii. Și tatăl tău va mai fi. Vei vedea. Trebuie să-mi vină și mie cândva norocul. Căci tot umblă, dar nu rămâne mult. Va fi și la noi o adevărată sărbătoare de familie. Atunci îți voi mai naște un frățior sau o surioară. Dar acum doar ca soție legală. Căsătoria oficială era un fetiș pentru ea. Dar cine ar duce o astfel de domnișoară la starea civilă? De ce? Nu sunt bariere. Vino și bucură-te de generozitatea ei. La bărbați există chiar o oarecare împărțire aproape corectă. Cu unii te distrezi, cu alții te căsătorești. Totul e cinstit, fără iluzii. Mama lui Anton a fost diagnosticată cu cancer prea târziu. I-au fost îndepărtate sânii, unul, apoi altul. Nu a ajutat. Metastazele continuau să-și croiască drum în interiorul organismului ei. Toți amanții au dispărut imediat din casa lor. Toate greutățile, îngrijirea mamei a căzut pe umerii lui. A învățat să facă injecții, bandaje, să ghicească când se mai poate suporta fără anestezie și când e cazul. Așa a fost până la ultimul suspin al mamei. Și inima femeii a tremurat în cele din urmă. I-a poruncit: adu-mi o bucată de hârtie și un pix. Vreau să-ți spun cine este tatăl tău. El este acum o personalitate legendară în țara noastră. Apare tot timpul în paginile presei. Eu însă mi-am văzut în spital pe o măsuță fotografii cu fața lui într-un fel de revistă de afaceri. Scrie: fiule, îl cheamă Crotov Platon Georgievici. Apoi, cu această informație, descurcă-te singur. Vrei, aruncă această bucată de hârtie la gunoi. Vrei, folosește-o. Acolo sunt bani, nu se vor risit, poate te va ajuta. Ești singurul meu pe tot pământul. Ca răspuns la mărturisirea ei, Anton a murmurat doar: nu mă voi pleca în fața nimănui. Nu am fost niciodată bogați, nu are rost să începem. Voi trăi singur, mă voi descurca singur. Când mama a murit, Anton a reușit să termine școala. Era în anul 2 la Institutul de Drumuri. Încă din tinerețe, mașinile care făceau marcaje pe drumuri și străzi cu vopsea albă sau galbenă l-au fascinat. Acasă, în toată copilăria lui, a avut doar o singură mașinuță. Un prieten de școală din clasele mai mici voia să o arunce. O roată se desprinsese, nu voia să fie reparată. Anton a luat mașinuța pentru el. În loc de roată, a pus pe modelul Jiguli un buton metalic vechi. Era fericit. Adormea cu mașinuța sub pernă, se trezea și verifica imediat. Comoara lui nu dispăruse nicăieri. Așa că nu a trebuit să se îngrijoreze în alegerea profesiei. Mașinile și tot ce era legat de ele l-atrăgeau. După obținerea diplomei, visul lui Anton s-a împlinit ca prin magie. A găsit un loc în echipa de muncitori care se ocupau cu acea marcaj magic pe drumuri. Acum mergea mândru în fața unei mașini mari cu vopsea,
așezând jaloane pe drum pentru viitoarele linii albe. Bărbații din echipă erau toți buni. Nu-l supărau pe începător, parcă s-a integrat într-o familie unită. Anton a învățat rapid știința de a cuceri drumurile și de a le da o frumusețe de marcaj corect. Apoi a încercat și alte activități, instalarea semnelor de circulație, lucrări de reparare și reglarea semafoarelor. Salariul unui proaspăt absolvent de institut era modest, dar suficient pentru a trăi. La început, obosea mult din cauza impresiilor. Își cumpăra seara o pungă de pelmeni din magazin, le fierbea pentru cină, își potolea apetitul și adormea sub zumzetul televizorului. Și viața lui Anton ar fi continuat așa, conform acestui program, dar soarta a decis să intervină. Fiica șefului lor a venit după cursuri. Ea a adus ochelarii uitați acasă, fără de care el era ca un bufniță cu ochi neajutorați. Anton și Eugenia s-au privit o singură dată, și atât. El, ca un măgar după o morcovă portocalie și gustoasă, a mers după ea la stația de autobuz să o conducă. Ea, fără intare, i-a scris imediat pe o bucată de hârtie numărul ei de telefon. 2 jumătăți ale unui întreg se întâlnesc uneori așa. Întâmplător, într-o zi obișnuită, fără să viseze la o astfel de fericire. Uneori, Anton se gândea că Eugenia i-a fost dată pentru tot ce nu a fost împlinit până atunci. Era atât de bună, sufletească, caldă în dragostea ei pentru el, încât a înlocuit imediat întreaga lume. Au trecut doar câteva luni, ținându-se de mână tot timpul, și-au depus imediat cererea la starea civilă. Eugenia a transformat apartamentul lui, rămas după petrecerile mamei, într-o drăguță bomboană de casă. O mică renovare cosmetică cu schimbarea tapetului, perdele vesele, cuverturi pe fotolii, fețe de masă. Amândoi nu erau obișnuiți cu luxul, știau să găsească frumusețea în lucruri mici, să se bucure de micile victorii. Și cum așteptau primul copil. Și copiii s-au dovedit a fi 2. Anton și Eugenia nu credeau în fericirea lor. 2 fii, iubiții lor, Comocic, Pavel și Alexei. Cresc sănătoși și voioși. Uneori fac năzbâtii, dar sunt copii. Dorința băieților de a se ocupa cu hocheiul era pe deplin aprobată. De asemenea, antrenorul a spus imediat că sunt candidați potriviți pentru secție. Trecerea timpului, viața în familia lor bună curgea lim pe un curs stabilit. Anton nici măcar nu a considerat că bruscă lui pasiune pentru gheață și patine ar fi ceva ieșit din comun. Eugenia de data aceasta a dat din mână. Nu, frigul înghețat nu este pentru mine. Eu sunt o ființă iubitoare de căldură. Mai bine voi continua să merg la piscină, pe care voi ați abandonat-o complet. Alunecați pe gheață. Bucurați-vă. Mie mult mai plăcută apa caldă. Acea zi, de dimineață, a provocat în Anton o neliniște interioară, asemănătoare cu o anxietate. A dus feii la antrenamente în complexul sportiv, a decis să se relaxeze puțin în sala mică alăturată cu patinoarul, tăind pe gheață pe suprafața netedă. Nu a evitat niciodată sportul, dar nu l-a făcut profesia sa principală. De câte ori antrenorul de basket, cu umerii lui înalți și puternici, l-a atras cu perspective strălucitoare, cum admirau figura lui bine proporționată alți înotători în piscină. Îngrijirea îndelungată a mamei a făcut ca activitatea fizică să fie un fel de relaxare pentru el. În sală, pe pista de apă, pe gheață, el se revigora întotdeauna, dar nu își făcea un idol din sport. Antrenamentul nu i-a adus ușurarea obișnuită. Anton a decis să-și aștepte băieții în fitobar. A luat ceai din plante, s-a așezat în fața unei plasme uriașe, pe ecranul căreia se derula o nouă reclamă. Gândurile din capul lui se învârteau în toate direcțiile. Anul nou se apropia. Trebuie să obțină suma necesară din ascunzătoare, ascunsă pentru cadou. Eugenia visa atât de mult la acele cercei cu perle. Băieților nu le-ar strica niște noi crosuri. Iată că se va strădui puțin mai mult și va putea să le îndeplinească dorințele. Vor întâmpina Moș Crăciun. Desigur, acasă. Meditațiile lui au fost întrerupte de vocea unui narator, care a anunțat că un om foarte cunoscut în oraș vrea să se adreseze spectatorilor, Crotov Platon Georgievici. Pe ecran a apărut o stradă cu felinare strălucitoare, apoi a apărut clădirea unei clinici private. Anton nu o știa. Și deodată, tot spațiul a fost umplut de un bărbat, care i s-a părut vag cunoscut lui Anton. A început să vorbească. Stimații telespectatori, mă adresez vouă într-un moment de disperare interioară totală.
Fiicei mele unice îi trebuie un donator de rinichi. Nu am reușit să găsim o persoană cu compatibilitate adecvată, dar nu-mi pierd speranța. Răsplata va fi substanțială. Detalii pot fi găsite pe site-ul companiei mele. Apoi pe ecran au apărut contactele prin care se putea lua legătura cu spitalul sau personal cu Crotov. Din nou a apărut reclama de dinaintea anului nou cu veverițe patinând. Lumea continua să se pregătească pentru minunile de iarnă, iar lui nu-i păsa de durerea tatălui îndurerat. Anton și-a verificat senzațiile interioare. Nu, cu siguranță nu simțea nicio răzbunare față de tatăl său biologic și față de sora lui mai mică. Nu dorea rău, nu dorea să se răzbune. S-a întors acasă gânditor, ceea ce nu a scăpat de Eugenia, care i-a pus imediat o întrebare faierească. Ce s-a întâmplat, iubirea mea? Nu ești tu însuți. Anton s-a încruntat. Îți amintești, ți-am spus cândva cine este tatăl meu. Are o mare problemă. Atât de mare, încât se vorbește despre ea la televizor. Așa de departe a ajuns totul și așa de fără speranță. Eugenia își cunoștea foarte bine soțul. Îl iubea mai mult decât viața, dacă putem spune asta cu un pic de patos. Înțelegea dintr-o privire. Așa că a pus imediat întrebarea corectă în acest caz. Cum putem să-l ajutăm? Nu te vei liniști până nu faci asta. Acolo nu e simplu. Eugenia. Sorei mele pe tată îi trebuie un donator de rinichi. Va muri dacă nu va fi găsit. Și din nou, din partea Eugenia nu a urmat niciun strigăt, niciun protest, nicio indignare. Crezi că poți să te oferi? Și te-ai gândit că viața ta ulterioară cu un singur rinichi va avea o serie de limitări? Va trebui să renunți pentru totdeauna la băuturile alcoolice, la sportul activ, la fast food-ul tău preferat cu băieții. Și asta e doar așa, dintr-o dată. Primul lucru care mi-a venit în minte. Anton tăcea. Nu reacționa deloc la cuvintele ei. Totuși, vei încerca, nu-i așa? Da, asta e decis. Iartă-mă că e așa, dar nu pot proceda altfel. Toată ziua următoare, Anton a petrecut-o în clinică, cerându-le să nu spună nimic nici lui Crotov, nici fiicei sale. A trecut printr-un control complet. După câteva zile, a devenit clar că el era donatorul ideal pentru Marta. Se potrivea din toate punctele de vedere. Nu s-a îndoit niciodată. Plecând din spital, a spus doar un singur lucru. Pregătiți-vă pe sora mea pentru operație și nu le spuneți lui Crotov cine a fost donatorul pentru nefericita bolnavă. Să rămână un secret. Am și un alt nume de familie și un alt prenume, care nu au nimic în comun cu numele tatălui. Și spuneți că refuz să primesc onorariul pentru intervenția chirurgicală. Mă voi înțelege doar cu cheltuielile pentru efectuarea acesteia și cu reabilitarea ulterioară a surorii. Aceasta este condiția mea, altfel nu va fi nimic. Platon Georgievici stătea în foișor, mângâind mecanic capul lui. Nici ultimele 2 luni au fost extrem de dificile din punct de vedere moral. Când a pierdut complet speranța, a sunat din clinică. I-au spus că a fost găsit un donator potrivit. În 3 zile, în martie, va avea loc transplantul de rinichi. Crotov înțelegea că fiica lui nu va fi perfect sănătoasă. Mai mult, medicii l-au avertizat că îi pot garanta doar 10-15 ani, după ce organul străin va începe să funcționeze în interiorul ei. Ambele rinichi ale ei aproape că nu mai funcționau normal. Se va menține cu un singur rinichi, și acela străin. Organismul ar putea să nu-l accepte complet. Va fi capricios. Orice surpriză este posibilă. Din acest monolog confuz al medicului curant, Platon Georgievici a prins esențialul. Marta va trăi. Acest lucru poate continua mai mult de 10 ani. În acest timp, medicina va face cu siguranță progrese. Se va găsi o nouă soluție pentru a-i prelungi viața fiicei sale și mai departe. Crotov s-a gândit. Nu a observat imediat că în fața lui a apărut șeful serviciului său și prietenul său din copilărie, Orehov Vladimir Semenovici, cu un raport. Iată-le, Georgievici. Am verificat donatorul conform cererii dumneavoastră. Ați vrut neapărat să-l răsplătiți, în ciuda condiției sale. Am o veste neobișnuită pentru dumneavoastră. Acest tânăr este fiul dumneavoastră biologic. Compatibilitatea sa ideală cu Marta nu este întâmplătoare. El este fratele ei vitreg pe tată, adică pe dumneavoastră. Orehov, în ciuda faptului că era doar începutul lunii martie,
În jurul foișorului mai era zăpadă, era tot transpirat de tensiune. Nu vorbești în fiecare zi cu șeful despre astfel de vești. Platon Georgevici tăcea suspicios și ar fi fost mai bine să nu încerce nimeni să-i citească gândurile acum. Doamne, cât de arogant și prost am fost! Să nu-mi dau seama că donatorul ar putea fi propriul meu fiu, despre care nu m-am obosit să aflu nimic în toți acești ani. Dar băiatul este cum este. Un adevărat crotov. Mândru de sine, adevărat. Platon Georgevici a întrebat cu voce tare doar un singur lucru. Ați adunat un dosar complet despre fiul meu? Aici este totul detaliat? Fără îndoială, a raportat Vladimir Semenovici. El era deja pregătit să plece, raportul era terminat, dar Crotov l-a oprit cu un gest al mâinii și a adăugat. Vladimir, și spune-i lui Constantin că poate continua relațiile cu Marta. Am găsit și eu secretele curții din Madrid. Ce? Nu văd cum Marta așteaptă întotdeauna tura lui. Cu Maxim i-am despărțit pe furș, m-am ocupat de acest ticălos. Așa că, uite, poate că vom deveni și rude. Nu am nimic împotrivă. După 2 săptămâni, Platon Georgevici stătea la fereastră la etajul 2 al casei sale și privea cum Anton și soția lui, Eugenia, pleacă pe alee. Discuția dintre tată și fiu a fost complicată. Anton a refuzat categoric să accepte de la Crotov orice daruri, recompense, cadouri. A argumentat. Nu cumva nu ați înțeles nimic? Am făcut asta nu pentru dumneavoastră, ci pentru sora mea. Eu și Marta ne-am împrietenit în clinică. Am convenit să păstrăm legătura. Am aproape 33 de ani, iar poveștile lacrimogene despre cum tatăl și fiul se găsesc unul pe altul după câteva decenii și devin cei mai apropiați oameni, nu sunt despre noi. Prea târziu. Te-am ajutat nu pentru vreo bogăție. M-am obișnuit să obțin totul în viață singur, iar aceste principii ale mele sunt neclintite. Crotov nu l-a mai rugat. A strâns doar ferm mâna, l-a mulțumit din inimă pentru salvarea Martei, făcându-i să înțeleagă că dialogul lor s-a încheiat. A doua zi, stând în biroul său la muncă, a zâmbit din nou, a chemat secretara. Stabiliți pentru mâine la ora 15 o întâlnire cu notarul. Vreau să fac modificări în testamentul meu. Toate celelalte întâlniri anulați pentru acea oră. Voi fi ocupat aproximativ o oră. Dând această dispoziție, s-a frecat mulțumit la mâini, spunându-și, va fi cineva căruia să încredințez imperiul meu. A crescut un om bun. Sunt mândru. Facem cu toții în viață anumite greșeli. Anton este o mare neglijență a mea. Dar voi face tot ce îmi stă în putință pentru a corecta asta.